Nu eram pregătită pentru așa ceva. Eram îmbrăcată normal, mă gândeam la ceva hipstereală, la o melodie din asta. Într-adevăr, se Iată. potrivește foarte bine. Tu Păi ai da, făcut un eu întreg concept, dar trebuia să mă anunți și pe mine. am vrut Ce să-mi pun n-ai? un ghiul de aur, am vrut să-mi pun un ghiul de aur, Da, dar dar nu l-am n-aveai. avut. Dar nu Da, l-am avut. Dar dacă l-aveam, îl puneam. normal. Păi, fără ghiul nu fac nimic. Dar mă rog, acum stau cu mâinile jos să nu se vadă. Dumneavoastră, dragi telespectatori, puteți crede că avem un ghiul la mână. Puteți crede că am un ghiul la mână. Da. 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 Ce mai faci, Ilona? Ce să fac? Uite, servesc un pahar de vin să rafinat, de ce nu? Aha. După cum știi, sunt într-o perioadă foarte bună, într-o perioadă creativă, într-o perioadă creez foarte mult, citesc și serveam un pahar de vin alb Da, de eu am luat bază. în seara asta, am luat și eu un Prosecco. Oh, Da, că mi-au intrat sponsorizările de la spectatori da. și am zis să le fac o bucurie, să mă vadă cu un Prosecco în mână. Păi da, mă, normal. Păi dacă tot intră, nu trebuie să vadă în ce intră. Tot 35 de lei. Am căutat, Da, deci am un plafon. Da, am un plafon sub care nu vreau nici să mă ridic, nici să cobor. bravo. Dar Balerino, ce faci, balerino? de ce, nu știu, izul ăsta balcanic sau nu știu, ai început cu ceva balcanic, așa, cu ceva de Dom'le, jale. cultura noastră e... Nu, dar m-a impresionat cum zicea domnul ăsta Ionel de la Ciocănești, pentru că pe El el l-am era? ascultat. El era. Ia uite, uite. Era Ionel de la Ciocănești, care zicea, am mai luat încă 500 de euro, am mai luat încă 300 de euro. Și mă uitam, uite cum adună banii, știi? Făcea Păi câte o da, dedicație pentru copilul lui Carlu, Adi Minune, pentru copilul lui nu știu care, Gelu Colceaglu, nu știu care, și pac, s-a adunat acolo, s-a adunat bănuțiul. mă, da, știi care-i treaba? Că, uite, aici vreau eu să ajungem. Eu n-am știut, deci oamenii erau siderați când a început asta, ei n-au știut că e vorba de Ionel de la Ciocănești. Da. Ei n-au știut că acum când le spunem, altfel o să înțeleagă. Înțelegi? Dar cine credea că e? Nu știu, ei nu și-au dat cu părerea. Am înțeles. Uite, cineva îmi spune că am niște ochi de parcă am plâns toată ziua. Nu, m-am sculat dimineața și am dat peste un live. Era, în live-ul ăla era domnul Abagiu Da. cu încă un domn care face părul, nu știu cum îl cheamă, care ne propuneau cum să ne întreținem tenul. Și m-am dat cu toate cremele alea mi-a zis el și iată, ăsta e rezultatul. Nu știu dacă e cel mai fericit, dar na, m-am luat și eu pe specialiști. Știi? Aha, Că da. eu merg numai pe specialiști. Uh-huh. Da, că Da, eu și părul fac după specialiști și se vede. uite, chiar mâine seară vreau să vă arăt cum o tunsoare în direct. Ai mă, nu pot să cred. Ne faci Da, un mâine trimis. seara asta va fi o tunsoare în direct. Așa, Sorin Stratulat, sau cum îi zice. Da, Da. foarte drăguț amândoi. M-am dat cu toate cremile. Bine, n-aveam toate cremile alea. De exemplu, ei se dădea cu Lancôme de Cherché, de Paris, de Lausanne. Eu aveam gălbenele. M-am dat cu gălbenele. Păi, Ce? mă, Adică important e să te dai acum, nu contează cu ce, că ei mai fac ei și zicea reclame că trebuie să te dai. de-astea M-am dat cu gălbenele. Zice, acum mascate. vă dați cu apă de nu știu care, Rochefort sau nu știu ce era acolo. Niște apă de aia. Și tu ai dat de la robinet. Eu am dat de la robinet. Dar nu că e apă bună, că e filtrată, adică totul e o apă de... Eu consider că e ca o apă de izvor. Da, cum? Dacă e Da, de la filtrată, robinet. da. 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 Să mă dau cu fixativ. N-aveam fixativ, că de unde să am fixativ? M-am dat cu un pic de bere. Am pus un pic de bere în palmă, Păi m-am stă și cu marinsat bere. așa. Să știi că Merge. poți să faci cu zahăr dacă vrei. Stă și cu zahăr. Uite, la n-am fel. știut. Uite, Da. n-am știut. Să dăm câte un pont pentru... Da, n-am știut. Cu apă cu zahăr, e cea mai bună pentru păr. E adevărat că Mhm. după aia ți se ripezi mâinile 3-4 zile și la fel și perna de cap, dar Da, nu rău. n-are nimic. Dar n-are nimic, dar chiar poți să lansezi o modă cu perna lipită de cap. Da. După Adică- aia să mă dau pe buze cu un luciu. N-aveam luciu de buze, că de unde să am luciu de buze? Poate acum cu investițiile astea, cu sponsorizările astea, m-am dat, aveam niște garniță, niște carne la garniță, niște cârnați la garniță. Am luat de acolo niște slăninuțe de aia foarte bună, de porc natural, de la țară. N-are cum să fie mai bună aia de la Rochefort sau cum se cheamă, Da. sau de la Aven sau Băi, de la... Na. nu, ca untura nu e nimic. Când îți dai La cu aia... nenorocirea ce a fost? Nenorocirea că mă dădeam, era bună, mă lingeam, iar trebuia să mă dau. Iar mi-am dat, am jumătate de borcan, mi-am dat pe buze de la... Mă, da, le-ai hidratat? Le-ai hidratat. E hidratate? Îmi pare rău că nu poți să întinzi mâna pe ecran să le simți.
E molcuțe, e finuțe, e rafinate, e numai bune de... Înțelegi? Da. Miere de albină, dar miere de albină, Mihai, cine are? Că eu n-am stupi acasă. Nici eu Albinuțele n-am. mele care Am le mai avut, am pe dar nu aici mai pe am. grădină, le-am urmărit, nu fac niciun fel de miere. Cred că eu am cele mai puturoase albinuțe din București. Nu că le-am urmărit, Ilona, dar ele mănâncă din floricelele mele. Că eu m-aș certa cu albinuțe de astea. Zis, bă, dar, bun, vii și mănânci din pistilul meu. Că mânca de floricelele pe care eu le ud. Da. Că nu vine albinuța să udă florile, da? Și mânca din pistilul ăla, mânca din ce avea acolo și când se dea miere, pleca la vecini. Făcea mierea la vecini. Hai mă, nu cred. Da, m-am supărat pe ele. Dar eu nu știu, eu nu înțeleg, curge din ea sau cum face? Eu n-am văzut niciodată. Măi, miere facem toți. Așa? Miere facem toți. A făcut-o la tine în floare și pe urmă a plecat cu ea târâși să ajungi la un vecin? Păi n-a făcut-o la mine, că dacă începea să o facă la mine, eu măcar prindeam de pe drum 2-3 picături de miere și mă dădeam pe buje. Dar ele a mâncat repede și pac, repede a plecat. Nesimțite, mă, astea nu mai trebuie primite. Așa și ceva... când am deschis poarta, vecinul mânca lingea miere. Zic, de unde, frate, miere? Păi a venit uite ce ne zic cei de la bucătarte, ne spun sau la anolină. De se dă pe mameloane, ajută pentru buzele crăpate. Auzi, Marius? Măi, eu nu m-aș da pe buze cu ce mă dau pe mameloane, că eu nici pe mameloane mă mai dau în ultimul... Nu, a căzut nivelul, dragi spectatori, se pare că e o seară mai specială. Că dacă intră iarăși domnul... Am fost mai pe frumusețe toată ziua și de-aia arăt așa rău. Că întâi, ca să arăți bine, trebuie să arăți rău. Asta evident, dar toată lumea știe că așa se face. Știi? Nu există, dar... Nu știu, de dimineață, dacă nu dădeam peste blogul la Bagiu, peste asta cu... S-a auzit altceva, dar ce? Nu contează. Dacă nu dădeam de live-ul la Bagiu, eu eram bine. Dar dacă m-am luat și m-am dat cu toate alea, o oră mi-a luat. Hai mă! Vă, dacă nu m-am tot cremuit, m-am tot șters, iar m-am cremuit, iar m-am șters, că trebuie să dai cu unele, după aia te dai cu alte, dai cu un singur deget, nu trebuie să te dai cu toate. E foarte complicat. Mi-a luat, îți spun. Mi-a luat mult. Dar am scăpat de Laba Gâștii. Parcă nu mai e așa de vizibil. Laba Gâștii, vezi, aici aveam Laba Gâștii. Aveam Laba Gâștii mare de tot. Cât palma mea. Da. Am mai păstrat dar, da. M-a sunat mama, m-am enervat, că m-a sunat mama mea. Da. De la Iași. Că am făcut prostia să pun pe Facebook emisiunea noastră de aseară. Nu. Și n-am zis eu așa ceva. Eu am zis Abagiu. Vă rog frumos că mi-e și prieten. Vă rog eu mult, nu mă jigniți. Și mama că să nu mai beau la televizor. În primul rând că mă fac de rușine că toată familia a sunat-o și a zis: bă, Mariana, dar bea ăsta tău, rupe sticle de vin cu fata aia. În primul rând că zic care televizor, că eu nu apar la televizor. Exact. Eu apar numai eu sunt stat doar pe net. Exact. Deci eu nu am. După aia, nu cred că e în măsură să-mi zic asta. Sincer. Normal. Nu. După aia, Ilona, am intrat aici pe un site, vedetele cele mai sexy care ies cu mască din casă. Băi, Ilona, am dat. Nu erai deloc. Păi stai mă, că eu n-am ieșit din casă. Unde să fiu? Păi m-a văzut pe mine cineva ieșind din casă. Ce ai? Ai dreptate. Poate de-aia nu te-a văzut ăștia. Dar n-am ieșit. Dacă ieșeam și de câte ori am ieșit, să știi că eu n-am ieșit cu mască. Eu am ieșit cu sacoșă. Eu am ieșit cu pungă de rafie. Eu am ieșit cu pungă de la Profi. Am zis sponsorizare. Ai zis brandul, frate, și nu mi-a dat nimic. În fine, cu pungi. De la ăla, de la... Eu nu ies cu mască, eu ies cu pungă. Pungă mare. Făcută așa, o pun pe cap. Știi? Așa. Și fac 2 găuri la ochi și la gură. Atâta. Și o leg aici. Știi că ea are alea 2. Deci o tragi, o legi aici. Maxim. Sau... Bine, și când ajungi și produsele, în ce le pui? Produsele? Păi am o pungă separată și pentru produse. Deci tu ai 2 pungi, ai pus de la 2 mari în casă? Da. Bă, dar tu ești pe bogății. Și ajung acasă, le arunc. Dar asta nu e tot. Înțelegi? Că eu nu merg decât până aici la magazin maxim. Deci n-are cum să așa. Deci nu m-au văzut sigur că la mine pe stradă nu era nimeni din paparații, cu fotografi. Deci de aia nu mai găsit. Că eu am ieșit, dar nu era nimeni. Deci nu, că era toate alea, era Pelineu.
era Valentina, era Crem, era Scream, erau toate acolo. Că dacă vrei, intru pe site. M-am enervat. Tânziana Buriană era. Cine? Tânziana Buriană. Tânziana Buriană era, Elisabeta Tonciu. Da. Toate erau. Dar eu nu eram, ți-am zis, pentru că eu m-am uitat pe stradă când am ieșit stânga-dreapta. Dar m-am enervat, Ilona, m-am enervat că, așa de tare m-am enervat că n-am văzut că nu ești. Am vrut să sun la redacția Cancar. Nu, n-are sens, nu te lua, lasă că... Nu, una n-am vrut să mă cobor. Dar să știi că eu mai ies și cu o mască de aia din kilot boxer. Că am văzut pe internet. Că se poate face mască din kilot, înțelegi? Deci e kilotul boxer. Am văzut tutoriale. Că oamenii acum își fac măști din ce au. Din kilot, din sutien. Și din sutien am văzut. Dacă n-ai mască, pui ăla de la sutien așa și pui pe gură cupa aia de la sutien. Dar să ți arăt ce n-ai. Dar știi ce poți să faci? Poți să-mi arăți. Poți să mergi așa împreună dacă ai prieten, că bănuiesc că n-ai prieten, dar dacă ai avea prieten, ai putea merge cu un singur sutien. Să aveți două măști. Da, uite, și asta e o idee. Da, și probabil că ei nici nu m-au recunoscut, pentru că chilotul ăla de boxerul ăla care se pune, odată vine își bagi pe crack și îți vine până aici și ăla la crack îl trage aici. Aha. Și atunci ți se văd doar ochii. Un fel de cagulă, așa cum ar veni. Un fel de cagulă se face. E adevărat că nu mai poate să-ți intre coronavirus. Înțelegi? Da, dar poate să-ți intre mirosul ăla de la chiloțel. Nici foarte bine nu e. Sincer. Nu e bine, păi aia zic. N-ai avut viața că te urmărește tot timpul. Nu merge cu kilo scoață, de exemplu. Nu merge, că dacă pui cu kilo scoață și îți vine așa asta aia. Stai în fața. Da, și îți rămâne și dungulița aia așa pe față. Înțelegi? După aia nu mai scoți. Îți creștează capul și ți-l sfârtecă. Nu, ideea ar fi așa. Și nu se protejează. Eu nu sunt la mansardă, sunt la etajul, nu sunt la mansardă eu. Ideea este că trebuie să spunem telespectatorilor noștri să nu poarte în perioada asta, să-și facă mască din tanga, pentru că bate și soarele și te bronzezi cu dunguța aia pe mijlocul feței. Exact. Dar dacă vrei neapărat să fii în trendul ăsta cu vedetele care merg trendy, poți să pui. Are dreptate, uite, Răzvan Mercan are dreptate. Merge chilotul cu ață doar dacă ai strungăreață. La cât... Dacă ți-l și ține, știi? Asta e chestia. Și îl prinzi frumos, faci-o acolo și îl prinzi frumos, da. De exemplu, tu ai putea să încerci. De părerea mea, nu știu, simt că ți-ar sta bine cu genul ăsta de mască. Înțelegi? Bine, eu și am, la mine s-ar și face diferența, că eu am o parte a feței de model și o față mai puțin o parte mai puțin reușită, dacă se remarcă, vedeți? Și atunci asta la mine s-ar face perfect diferența. Oricum să știi că merge din mai multe variante. Merge și dantelat, merge și din bumbac, ca și kilot mă refer. Dar poți să faci și din alte obiecte, nu doar din kilot. Poți să faci din orice, deci crede-mă. Păi să plânge lumea că nu e măști pe piață. Păi măști e, dar trebuie să ai inventivitate. Exact. Păi dar eu, dacă, de exemplu, am o șoseată, fac, o leg frumos, ce are? O șosetică, o pun și de lână, de aia de lână, sau de melinos, sau cum se cheamă? Nu știu cât deci e posibil, depinde cât de departe e magazinul, că e posibil, nu zic, e posibil, din cauza la lâna aia, să te sufoci să piși pe stradă. Nu zic că nu e posibil. Ilona, dacă ești șoseată, sincer, mă rog de-a mea, eu n-aș leșina din cauză de la lână. În principal aș leșina de la miros în prima fază. Și dacă trec de etapa asta, dacă rezist, după aia s-ar putea să mi se întâmple de la lână, de la oaie, de la ce o fi lâna aia, că nu lâna aia de unde e. Că dacă e lână de la oaie, de la o stână la care stânarul a avut grijă și a spălat oaia și a îngrijit-o, dar dacă nimerești la o stână de aia nesimțită în care, să mă ierte Dumnezeu, oile nu e spălate și nu e frecate cum trebuie, e posibil, e posibil. Dane, e în perioada riști să scurgă și ochii și, Doamne ferește, te trezești că se întâmplă ceva, știi? Adică că vezi că încep să scurgă ochii și nu-ți dai seama că e de la lână. Da, posibil. Și să creadă lumea că plâng așa de nebun pe stradă. Da. Ceea ce, noi ca actori am putea să facem asta, că oricum nu ne crede nimeni niciodată nici când. Nici când plângem pe stradă, nici când... Dar, mă rog, eu aștept să te văd jucând cu mască. Jucând cu mască? Da. Păi o să joci cu mască. Cum o să joci în primă fază?
Nu știu. Faza e că dacă joc cu mască nu pot să vorbesc, nu pot să... Mă rog, dar tu nici n-aveai multe replici. La tine e bine, tu ești Așa în e, conferite, că tu... nu e o tragedie, dar... Cum să zic, o mai dai și jos, mai o pui și aici, știi, că doar... Na. Na, oameni suntem și da. Da. Uite că mi-ai dat o idee bună. Am un kilot acasă, Da. dar chiar uite, mi-ai dat o idee. Mâine când ies să plimb câinele, chiar încerc varianta asta ta, să văd dacă are succes. Bă, da, numai că ai grijă să te uiți și tu stânga-dreapta să vezi dacă vine cineva pe la tine pe la poartă. Să mă uit, da, îți dai seama. Să te uiți să nu fie de la ziare, de la reviste, de la, știi? Că știi cum sunt ăștia. Bă, eu acum dacă apar undeva într-o revistă, marile vedete alături de Cătălin Botejatul, de Dezbrăcatul, de Oatu, de toți ăștia cu Atu, nu mă supăr. Că, na, îți dai seama că mă mai propagă un pic în lumea asta mondenă. Eu, de exemplu, nu m-a invitat nimeni niciodată, nimeni în Bambu. Bă, nici pe mine, nici eu. Nu înțeleg unde e. Eu n-am fost odată. Eu n-am fost odată în Bambu, Ilona. Odată. Să mă spune, bă, actorul Marius Manole, treci în Bambu. Nu. De ce n-am fost dacă un te frate suna, te invitat? duceai. Dacă mă suna, păi cum? Dar mă îmbrăcam frumos, mă aranjam. Eu cred, că, spun sincer, că eu cred că nici că s-au gândit că nu-ți permiți. Asta cred eu. Păi adevărul este că nici nu-mi permit, dar eu mă duceam să beau ceva, eu îmi luam de acasă într-o punguță. Am niște punguțe de alea de, cum se cheamă, le-am păstrat de la, când făceam perfuzii, știi? Mm-hmm. Le umplu cu perfuziile alea, cu ce am eu acasă, ce-mi dă mama de la țară. Pac, pe aici pe mânecuță, vezi, o lipesc aici de mână. Așa. Da? Atenție mare, că ăsta e un sistem. Trag cablul ăla care vine așa, până aici, și aici ar pune așa, și eu nu mă întorc, trag Dacia și trag în punguța aia, știi? Nu comandam nimic. Nu mai îmi luam o apă, dar oricum dacă îmi luam o apă era cât ai dat pe o sticlă de vin, Ilona. Că e 45, am înțeles că e 45 de lei apa la Bambu. Hai mă, și n-aveai tu bani să iei o apă de aia. Bă, acum cu sponsorizările astea să eu cu apă de aia mă spăl pe față dimineața de 45 de lei. Eu cu Evian mă spăl dimineața pe față. Da? Dar cum eu pun într-un lighean de la de plastic, Evian, știi apa aia, Evian, nu? Da, de la noi, de la Munții Carpați. Zin, Evian, de-asta, elvețiene, toate mărcile de apă, cele mai scumpe. Carpatica, dacă îmi dau, fac oșuri de la Carpatica. Da? Răspuns, da. Nu, Evian, iau 10 sticle, dau 300-400 de lei, cât o fi. Cred că mai mult, că nici nu știu, că nu calculez. Și cu alea mă spăl, le pun în lighean dimineața și dau așa pe față. Bă, și parcă arătă altfel, băi, Marius. Să vede diferența între apa aia Evian și Bucovina, îl spun sincer. De fapt, și eu tot cu un fel de asta mă spăl cu Țevian, de la țavă, de aici, de la noi. E bună și aia, da. Eu tot, ce are? E apă, tot, nu? E Țevian totuși, adică, și dau și la ăștia pe stradă, dau la toți, adică nu, că toți de aici de pe strada asta mea, ne spălăm cu Țevian. Da. Păi, dar la mine de asta și arată tenul așa proaspăt, că zici că am 20 de ani. Dar eu n-am 20 de ani, eu am 42 acuși. Da, să vezi da, dar eu pun și în cadă, pun mirodenii, pun condimente. Ai văzut că să miroși frumos, să pui săruri din alea. Păi am pus chimen, am pus boia. Odată de aia a zis eu că ai fost cu un arab, că mirosea așa arab și am zis că ai fost cu un arab. Nu, mă, nu fusesem. Eu mi-am făcut un baiț în cadă, că am văzut și eu pe vloguri, pe alea, să pui în cadă să-ți facă pielea. Că să pui din astea, lapte, nu știu. Eu am zis că fac altceva și am luat un plic de chimen, un plic de tumeric. Tumeric? Da. Un plic de busuioc. Bă, și le-am pus pe toate. Să nu fi scăpat și praf de copt. Că poate de aia aveai pielea așa puhavă, un pic umflată. Nu, n-ai scăpat. Nu. Dar ce s-a întâmplat? Bă, miroseam a ciorbă. Deci am ieșit de acolo și m-am și enervat. Zic, bă, frate, dă-o încolo de treabă, mă. Păi la ce dracu de vloguri mă uit? Să învăț cum să-mi fac o cadă din aia. Că sunt și o femeie și trebuie să fac măști de păr, călzi cu lapte, cu condimente, cu mirodenii, să miroși frumos. Zic, dă-o dracu, ies din cadă și miros tot a ciorbă.
Că am intrat să mă spăl de ciorbă și ies loc de ciorbă. Exact. Mi se pare normal. Da. Dar ce n-am mai făcut? Doar apă simplă, ușor să pun de casă, ușor, ca să nu te știi, că uneori te rănește. Și ăla de casă Să-ți trimit, am niște săpuni de casă făcut foarte bine din o sânză de câine. Foarte bun. Îți trimit eu. Dar să nu laturi. Cum? Să nu laturi. Da. Eu dat tot așa, m-am dat cu niște cremă de asta, zic, să mă dau și eu pe corp, că am pielea uscată, știi? Așa. Dezhidratată, de la lipsa de vitamine. Și m-am dat cu o cremă de asta hidratantă cu miros de vanilie. Frumos. De vanilie? Era. Da, așa era crema, am găsit în casă, era pe aici, pe undeva, lăsată. Ia uite, și... tu aici, oamenii noștri se împrietenesc aici și vorbesc între ei, doar în curdă noi. Păi da, asta e viața, nu? Sunt fecioară, Vanessa, tu ce ești, balanță? Eu sunt balanță. Poate mie e ce, Vanessa. Nu mă, nu mă, ei vorbesc între ei. Bă, vă rog eu, nu vă împrieteniți între voi ca să ne stricați publicul. Păi după aia voi vă faceți propriile vloguri. Și da, canalul și mai vorbiți cu noi și mai... Exact. Mai bun. Nu, n-am devenit prăjitură, m-am dat cu asta pe așa și când am ieșit am intrat într-un lift și m-a întrebat cineva, ați gătit tort? N-am gătit tort, m-am dat cu o cremă de zamfir, de ceră. Fetelor, deci eu folosesc acest ruj, nu este barter, nu este nimic, este cumpărat, nu știu de unde, cred că e ieftin, se numește Trendy, da? Mate Lips. Mate Lips, Trendy, ca și mine de altfel. Este Trendy. Nu știu cât costă, probabil în jur de 30-40 de lei. Trendy. Uitați-l. Da? Acesta este rujul. Da? Trendy. Foarte frumos. Nici n-a scăzut riciul de când te dai cu asta. Da, așa că terminați cu astea, că v-am zis și cu ce m-am dat așa. Nu, n-am plecat. Deci, nu mai vorbiți între voi. Nu aveți voie să mai vorbiți între voi. Dă-le bloc. La cine vorbește între ei, dă-le bloc, Ilona. Păi nu se poate, mă. Păi noi ce vorbim aici, că vorbește un om, nu ragi un bou. Scuză-mă, Marius, iartă-mă. Nu face nimic. Chiar ce scuze. Înțelegeți? Aoleu, aveam poezia, am uitat-o, o spun mâine seară, că am ratat-o seara asta. Deci noi am spus, uite, mai avem 10 minute, că am intrat la și 10 și nu vrem să vă păcălim, că unii sunt sponsori și atunci nu putem să păcălim sponsorii. Să zic că stai, domne, cum, noi am sponsorizat o jumătate de oră de emisiune. Păi ce se întâmplă? Da? Ba da, facem Q&A. Q&A. Păi să înceapă Q&A-ul. Să înceapă Q&A-ul. Acum începeți Q&A-ul. Deci toate întrebările care le aveți vis-a-vis legate de persoana noastră, ca artist, ca om, ca mamă, ca gospodină, ca gospodar, ca așa, aveți tot dreptul să ne întrebați. Exact, dar nu din alea, știți voi, da? Nu din alea. Da, deci n-a fost nicio întrebare. Uite, nicio întrebare. Marius, ce te face cel mai fericit? Pe mine cel mai fericit mă face când am bani. Dacă e să fiu cinstit, eu pot să mint. De exemplu, să zic, cel mai fericit mă face când mă uit la un spectacol de operă. Da. Sau cel mai fericit este când ascult un lied de Shakespeare. Da. Sau cel mai fericit mă face o plimbare romantică prin parc. Dar aș minți. Deci pe mine cel mai fericit mă face când am bani. Na. Uite, trebuie să mergeți în Asia Express. Ați vrea? Eu m-aș duce, dar tu te neci în prima sută și eu după aia trebuie să trag singur ca un bou și să câștig toate medaliile alea sau ce să dă acolo, cheițele alea. Sau... Eu nu m-aș duce, Marius. Nu m-aș duce, sincer, pentru că eu nu rezist, eu aș face criză de nervi. Eu aș face, nu știu, eu nu, cu sacul de dormit, să car ăla, nu pot. Păi, da, îmi dau seama. Înțelegi? Aș avea ce avantaje din partea ta, dacă te-aș duce pe acolo pe la toți ăia, care n-am mai văzut femei așa frumoase, m-aș scoate un pic. Da, da, și mai e și chestia asta, fiindcă noi vorbim engleză foarte bine. Și ne e frică că dacă noi ajungem. Uite, Marius, vrei să fii soțul meu? Dacă e posibilități financiare, da. Și zestre. Păi zestre zic, dacă e zestre, dacă e zestre, adică să un pled de pus pe pat, o față de perine, două fațe de perine. De exemplu. Nu, eu nici nu folosesc, nu prea mai folosesc, că am înțeles că nu e bine să folosești. Că îți strângi acolo și nu e bine. Și eu vreau să fac copii mulți. Nu mă. Eu spun, asta cu chestia asta cu Asia Express,
Eu nu... Noi vorbim limbile astea străine multe și atunci eu cred că oamenii de acolo nu ne-ar înțelege când vorbim. Asta e problema mea. Pentru că eu când încep să vorbesc fluent, mai ales când beau, deci eu când vorbesc fluent engleză, nu mă pot înțelege cu oamenii care vorbesc perfect. Asta e, cred, chestia. Da, da. Și mi-e teamă că ajung acolo și zic, hello, mister, can you give me to the... Nu știu, și ăla nu înțelege, zice, oh, se blochează. Yeah, what the fuck is this? Perfectă. Eu pot să zic că trăiesc în UK fără probleme. Pot să zic că trăiesc în Statele Unite fără probleme. Tu știi că ai față un pic de englezoaică, așa că mă uitam la tine și parcă arăți așa englezoaică, că toate ale frumoase, da. Englezoaicele sunt frumoase foc. Știi? Și tu ai un pic. Bașca că ai talentul lor, știi că ele toate bea mult. Da, știu. Și tu te-ai încadrat perfect, adică n-ar fi nicio diferență între tine și o femeie din engleză. Uite, o întrebare foarte bună. Ce faceți cu milioanele de euro cu care rămâneți în urma spectacolele voastre? Acum spectacolul nu prea mai e, dragi oameni, și trăim din sponsorizările astea de ne dați voi pe Revolut și pe contul IBAN, cu care ne luăm de-ale gurii. De-ale gurii, uite, că ăsta e de-ale gurii. Da, dar oricum eu toate milioanele alea pe care le-am strâns de mult, vă spun sincer, le-am aruncat. Eu nu pot, mai să trăiesc cu așa mulți bani. Nu pot. E posibil. E posibil. Câți ani aveți? Păi la mine ca ani este, am 42. 42 și eu am... Uite, cineva ți-a zis frumos, dar nu pot să citesc, că e o oră încă nu e 12. Da. Ia să-i dăm bloc. Dă-i bloc, dar cum îi dai bloc? Uite, intru așa, dau click aici, stai să vedem. Băi, eu cred că ți-a zis ție, că a zis curv. Corect. Sincer, corect, s-ar putea să-mi fi zis mie. S-ar putea să-mi fi zis mie. M-a văzut că merg mai mult pe interes și probabil a zis că, da, mă rog, s-ar putea să fi referit la mine. Îi mulțumesc că m-a ghicit cumva, să știi cumva. Curv. Eu nu cred că se referea la mine, spun sincer. Da. Da, uite, Monica spune, eu am pus banii pe foc în șemineu, dar foarte bine. Dar foarte bine ai făcut. Mai ales în perioada asta, când toți banii cash e molipsiți de coronavirus. Da, ăia trebuie aruncați, mă, nu poți să stai cu ei în casă, măi, Marius. Da. Că ți-e frică ei boli, ei astea, n-ai cum. Eu am vreo 20 de lei puși undeva pe o tapetieră. Zic că am mai multe tapetiere în casă. Da. Nu mă ating. Cum dracu inventezi cuvintele astea? Când ai răspunsul pe care din noi o vei lua de soție? Când te hotărăști? Că fanele tale stau cu fierte deci aici, eu aștept, eu fac un vrem. casting, pentru că eu arătând atât de excepțional, că suntem vreo 3 care arătăm foarte bine în showbiz-ul românesc. Da, ești tu cu Nartea, tu, Adi Nartea, tu, Piștăreanu, cine mai e fostul soț al lui Bianca Drăgușanu, cu care m-am bătut într-o situație. Da, și cam ăștia suntem. Da, cam da. Și Ștefan Bănică. Și Ștefan Bănică, dar Bănică deja din junior a devenit senior. Să mă ierte Dumnezeu, că nu mai e junior, nici el, că totul arde că e junior, dar nu mai e senior. Eu o iau de nevastă, deci eu aștept de la dumneavoastră, dat fiind faptul că totuși sunt o partidă, care, așa, aștept extrasele de cont. Așa. Deci dumneavoastră îmi trimiteți pe mail extrasele de cont. Exact. Și eu, după extrasele de cont, aleg cu cine m-aș potrivi. Cu cât extrasul, acum vă dau un hint. Cu cât extrasul e mai mare și mai fastuos, cu atâta posibilitățile de câștig să pui mâna pe mine e mai mare. Putem să tragem la sorți după aia, dacă o fi să fie, să zici, bă... Ilona, și trasul, să știi că și trasul la sorți e o problemă. Adică ca să ajungi să tragi la sorți, deja trebuie să ai niște posibilități financiare. Că, ai făcut un pas enorm. Deja când ai tras la sorți, ești mai aproape, ești practic lângă ea, ești acolo. Da, corect. Eu zic că în ultimele să rămână doar 3 la final. Atât. Dacă e cash și nu e în cont, că bănuiesc că poate nu aveți în cont și aveți cash, îmi faceți o poză cu potențialul. Exact. Ca să văd cât de bine arătați. Adică să văd cât există acolo. Uite, doamna a spus, vreau și eu să mă căsătoresc cu Marius. Am și 2 băieți, nu cred că îl deranjează. Dar ce problemă să ai? Dar ce problemă am eu că eu iau banul și am plecat în cluburi? Mă mai întorc dimineața când băieții dorm. Păi dar poate le-am făcut un pateu pe pâine, le-am dat acolo, le-am uns 2 pe pâniță, le-am dat acao ușor
eu m-am să mă odihnesc că toată noaptea am fost și am boierit în toate cluburile de București și nu mă deranjează băieții, mai ales dacă îi ținem închiși undeva într-o cameră, să nu-i văd pe parcursul zilei, că eu am fobie de... Adică eu vreau să stau în lectură, adică seara când mă duc în Bambu până asta, eu vreau să fac paradă de cunoștințe, de alea, că am citit, că astea, că am ascultat, că am văzut, că nu pot, dacă mă perturbă copiii, nu pot, nu am cum. Dar dacă e închis undeva și numai dimineața îi văd și le dau 2-3 feliuțe de pâine cu ceva, că nici să nu mănânce mult, că face pagubă și aia e banii mei de șampanie de seară, nu mă supără, nu mă deranjează. Uite, coronavirus zice dacă te căsătorești cu mine. Băi, eu nu mă bag. Nu știu dacă se referă la tine, dar aici cu coronavirus eu nu vreau. Păi nici eu nu mă bag la asta. Da, aia e. Nu mă bag, că am imunitatea scăzută de la... Ce e asta Tinder, mă? Toată lumea Tinder. Ce e asta Tinder? Că tot am mai auzit, am spus și eu, dar eu nu știu ce înseamnă. Ce e Tinder ăsta? Nu știu, mă, e un de ăsta de Tinder. Descauzi jumătate. Păi, da, e bun atunci. Păi e bine atunci. Fă cont, dar așa cum ești în seara asta, cu cravată, cu tot, cum ești așa, crezi că și încearcă pe el. Crezi că prind ceva? Da, dar cum? Da, așa, stânga, dreapta, până faci cu omul acolo, conexiunea. Dar văd că tu ai exercițiu, adică văd că eu știu, da, eu am fost pe Tinder, dar n-am găsit. Ce? Da, n-am găsit nimic. Păi atunci era secetă când am fost eu. Păi atunci tu du-te pe la obor. Nu știu. Dar la obor cum faci cu degetul? Nu, eu trebuie să mă duc în cluburi de-astea de fițe, că de-aia am pantofi cu toc, am rochii, eu acolo trebuie să țintesc. Nu. Păi ratele cine mi le plătești? Ai și tu dreptate. Mă chinui singură cu rate ca proastă? Nu e bine nici așa. Dar ți-ai făcut rată pentru ce ți-ai luat? Eu tot am luat în rate, tot, orice. Deci frigider, totul la mine e luat în rate. Da? Da, dar eu păi nu mai asta e bine. Dar eu dacă n-am rate nu pot să trăiesc, Marius. Deci eu nu pot să dorm noaptea, pun capul pe pernă dacă știu că n-am 2-3 rate minim. Înțelegi? N-am cum. Pentru mine ratele sunt o dependență. Deci eu cum văd ceva, eu fac rate. Punct. Bravo. Ce să fac? Dacă am toată viața asta de rate, da. Toată viața este curată. Păi dacă am trăit cu rata, dacă sunt de la Giurgiu, eu nu veneam cu rata. Mie mi-a rămas în cap ăsta. Mie mi-a rămas asta în cap cu rata. Deci eu când aud rată, mi se zbărește pielea pe mine. Uite așa mă gudur toată și zic, da, care-i rata? Păi cum? Și bănuiesc că mergi la rate mari, nu mergi la rate mici, cum merg majoritatea. Normal, dar eu dacă rata nu e minim 2000 de lei pe lună, eu nu sunt om, ți-am zis. Nu sunt om. Mie asta mi se pare așa o chestie de aroganță să ai rate. Adică, domnule, eu am rate. Zici frumos să am rate, nu ți-e rușine. Deci să-ți fie. Bă, n-am cu ce să-mi plătesc rata. Dar o zici așa, știi, ca să audă că ai rate. Normal. Exact. Asta e o chestie. Na. Auzi că rate se fac numai ratații. Da, păi. Să-și facă. Se pare că stați de vorbă cu două somități? Da, exact. Se pare că rata s-a lipit de noi ca... Ce ai, mă, ca... meduza de picior la mare. Da. Dar nu mai scapi. E boală. Da. Bine. Nu prea am răspuns la întrebări, Ilona. Eu zic că mâine seară să mai facem un Q&A de ăsta. Q&A? Da, mâine mai facem Q&A pentru că n-am apucat. Sunt atât de multe întrebări și așa. Uite, Ilona, dai numai 6-6. Da, eu dau cu zarul 6-5, n-am nevoie de servici. Asta este deviza mea în viață. Dacă vreți să mă întrebați într-un Q&A, care e deviza ta în viață, Ilona? Dau cu zarul 6-5, n-am nevoie de servici. Deci... Dar rimează nu. Lasă că știu că și tu, că te-am auzit de multe ori când ai spus că deviza ta în viață e... Am văzut cine mi-e frate buzunarul... Nu. Am văzut cine mi-e frate buzunarul de la spate. Păi da. Hai să nu fim... Bun. Cam trebuie să terminăm, că noi suntem pe... Adică atât am fost plătiți pe ziua de azi. Da. Trebuie să mulțumim sponsorilor, care e destul de mulți. Eu nu mă așteptam. Ce mă, nici n-avem timp să-i mai pomenim, că sunt mulți. Eu de dimineață am stat cu Ilona și am împărțit bănuț cu bănuț, culeț cu leuț și trebuie să ne mulțumească Guvernul României pentru că am adus valută în țară, că am primit foarte mulți bani din Londra, din Anglia. Cei mai mulți bani am primit din Anglia. Am primit din America, din Anglia, de unde n-am primit? Deci am adus valută în țară. Noi doi, de fapt, acum susținem PIB-ul României. Exact. Sunt oameni care spun, domne, să ruju Ilonei, nu știu ce, stați liniștiți, oameni buni.
Există fonduri. Există fonduri. Să nu se pune problema. Deci fonduri există pentru emisiune. Cineva ne spune că deviza lui e 6-2. Dacă nu dai 6-6, degeaba mai dai, părerea mea. Da. Firea ți-ai dracu de cheaburi, da? Că vi se pare că asta e cheabureală să stai... Măcar ne tot înjură, mă, frate, măcar ne tot înjură. Avem Revolut, Adrian Ionuț, după ce se încheie emisiunea, că aici ăsta e pariul emisiunii, când se încheie emisiunea, noi stăm pe telefon, 20 de minute, nu mai mult, că mai avem și alte treburi, și dăm IBAN-ul și Revolutul. Înțelegi? Ascultă-mă puțin, că l-am văzut aici pe blogul O Travă. Așa. L-am văzut pe blogul O Travă. Îți spun sincer. E șarpe. L-am văzut de dimineață. Pe altă emisiune. Mai de dimineață, mai pe la 12, așa. Băi, eu l-am văzut în altă emisiune. El să dă fanul nostru, dar el e fanul la mai multe emisiuni. Băi, eu nu, asta nu știi. Mi se pare că e ceva putred. Păi ori ești fan, ori nu ești fan. Știi? Da, eu știu. Acum, sincer, dacă stau să mă gândesc și la el câte primește, că eu am văzut și pe Instagramul lui că primește, știi? Păi el cel mai bine să pricepe să desfacă cutiuțele alea. Da. Păi dar cum? Imediat le desface. Bă, da, eu știu că n-are nevoie de toate. Să nu trimită și el la emisiunea asta, bă, un capădat, să mă din ce a primit el acolo, că nu-i trebuie toate. Sau măcar un capăt de țară, Ilona. Nu-i trebuie. Deci nu are nevoie de cremele alea, nu are nevoie de ale, dar să zic că luați, bă, și voi apa asta micelară. Să nu vă mai spălați cu țevian. Sau i-a trimis cineva un cozonac. Bă, mănâncă cozonacul, blogul O Travă, nu zic. Bă, da, ce rămâne, firmitirile. Bă, trimite-le mai departe. Da, mă, să dea și el o bucată de tartă, de crevezi, și are pe acolo, până, știi, până casă. Am înțeles. Nu sunt de acord, deci l-am porcăit și pe blogul O Travă. Hai să facem pozele de final. Hai să facem poze. Da, fan curier e fanul tău, ai auzit? E bun asta. Cel mai tare fan al tău e fan curier. Uite, am 2 sticle de vin. Nu le-am văzut. Eu personal nu le-am văzut, îmi pare rău. Nici eu. N-am văzut. Nici eu. Deci Nu m-ai invitat odată. Mega Image. Asta e chestia. Eu beau de la Mega Image. Uite, doamna Cavalioti zice bine, o travă, tot o travă e. Băi, da. Da, l-am văzut, mă. L-am văzut. Hai să facem poze. Hai să facem poze de final. Of, mi-e greu să stau la poză. Asta, prindeți acum. Gata. Asta a fost. Eu am de făcut un anunț. În primul rând, dați follow prietenii. Sunt gravidă. Și în al doilea rând sunt gravidă. Dați follow prietenilor noștri de la Bucătarte care ne urmăresc în fiecare seară și și-au făcut un vlog de cooking foarte mișto. Eu chiar am gătit ieri o lasagna cu ciuperci foarte bună, dar asta o să... Da, unde ai avut o ciuperci și lasagna? De la Mega Image. Păi, dar ieri nu ne-au intrat sponsorizările. Eu am dat toți banii la Mega Image. Ai dreptate. Care nu mai vrem să mai spunem cuvântul ăsta, că nu ne-a dat nimic. Așa. Deci, dați follow la Bucătarte, să găsiți rețete mișto. O să pună și rețeta asta de lasagna cu ciuperci. 2 la mână. Mâine, e o zi foarte importantă, o să dau drumul la al 2-lea episod din Jos Bălăria, de la Trollcast. Nu mă credeți, pe YouTube, exact, pe canalul Jos Bălăria. Dați follow pe canalul meu. Și o să găsiți acolo al 2-lea clipul pe care eu îl postez mâine la, nu știu la ce oră, dar îl postez. Asta vreau să vă spun. În rest, tu ai ceva, vreun anunț de făcut? Eu am pus emisiunea noastră de aseară pe YouTube. Cine vrea să o urmărească încă o dată, că bănuiesc că creează dependențe. Da, emisiunile noastre creează foarte multe dependențe. Păi tu nu vezi că noi nu mai ieșim din 570 de oameni, că sunt aceiași 570 de oameni care ne urmărește în continuu? Da, mă, dar ei sunt fideli, n-avem ce să le zicem. Ăștia sunt, ce mai. Nu, mai ales acum a venit sponsorizările astea. Noi trăim acum, practic, în sponsorizările astea și trăim foarte bine de pe urma acestor sponsorizări. Ce, bă? Dar trăim și o lună de acum încolo. Ce o lună? Da. Și 2 săptămâni dacă mă enervez trăiesc. Ce 2 săptămâni? Că dacă mă enervez eu într-o săptămână am terminat toți banii. Da, de sponsorizări. Da. Deci noi acum mai închidem și mai stăm 10 minute să primim, să dăm IBAN-ul și Revolutul. De la 10 euro în sus. Da, like, share și subscribe pentru emisiunea Welcome Us in Our Home. Ți-am trimis afișul, vreau să îi rog pe următorul. Păi este aici afișul, uite-l. Știu, păi m-au întrebat cum a ajuns la tine și le-am spus. Adică nu am apucat să le spun, dar noi am investit într-un Uber ca să trimitem foaia asta. Ne-am pus un pic de rușine că a venit domnul să ia o hârtie asta și așa.
Dar i-am spus, Nici nu domnule, a o ști ce a emisiune făcut, importantă. mi-a zis așa, a deschis geamul și a zis, luați în spate. Păi, da. I-am Pentru aruncat că, 10 lei în scârbă și am închis. Ce să fac? da, măi, Marius, da, eu i-am spus lui când a venit să le ia, domne, e afișul de la Uite, emisiunea cineva noastră. zice că parcă era de la 2 euro. Era de la 2 euro când nu era așa de gravă situația, dar acum e gravă situația. A urcat la minim 10 euro, că primim din străinătate foarte mulți, adică toți spectatorii noștri din Spania, Franța, Germania, Anglia, Suedia, Franța am zis? Da. Franța, Anglia am zis? Ai zis, din Puerto Rico s-a primit, da, de unde nu s-a primit, nici mai știu. Da. Din Noua Zeelandă, parcă. Noua Zeelandă am primit. Da, am primit America. de unde sunt bani, că de aici de la noi nu prea am primit, că nu prea sunt bani probabil. Adică Da. mai avem un cuplu frumos care ne-a dat niște bani. Nu, există, posibilități există. Deci noi acum stăm, eu închid Ilona, tu să nu pleci lângă telefon, că... Nu plec, dar ești nebună, în fiecare seară stau ce puțin o oră după ce terminăm. Eu stau acolo, dar cum? Hai să stăm că poate